Unii beți ca porci și vă îmbătați des și puneți mâna pe telefon și sunați. Au PSD-știi ăștia în Olt o meteahnă pe care nu înțeleg. Să bea, să se îmbete și să pună mâna pe telefon și să sune. Sorin George Ciucu, viceprimarul orașului Corabia, care n-a făcut nimic profesional în viața lui. A ajuns viceprimar doar pe combinații voiculesciene și pe mânăreli politice. Aseară, la ora 6:30, beat, mort, m-a sunat. Să fii viceprimar și la ora 6:30 să fii beat înseamnă că te-ai apucat mai devreme. Ăștia sunt PSD-ști. Priviți, râdeți și apoi să ne crucim cu toții și să spunem Doamne ferește. Da, tu îmi spui mie treaba asta. Te rog din suflet, nu mai bea și să dai telefoane. Păi tu, ce spui tu treaba asta? Că se simte din voce că ești beat și că se simte din voce că tu nu mă iei pe mine cu alo, bă, băiatule. Nu mă iei cu alo, bă. Că am fost colegi de clasă când aveam 10 ani, astăzi nu mai avem 10 ani. Și noi doi nu avem genul de relație să mă iei tu pe mine cu alo, bă, bă, băiatule. Deci te rog frumos, te rog din suflet, ești viceprimar la Corabia, ești șmecher. Te-ai realizat? De-aia ți-am închis telefonul, nas. De-aia ți-am închis telefonul. De-aia ți-am închis telefonul, nas, că m-ai luat cu alo, bă. Aia, nu te-am luat așa. Și nu trebuie să-mi închizi mie telefonul. Te rog eu, nu mai bea și da telefoane, că nu-ți face bine. Dar tu, ia fii atent. Tu când bei... Eu nu beau niciodată, frățioare. Eu nu beau. Nu bei tu niciodată? Extrem de rar. Păi de ce spui asta? Dacă așa e adevărul, ăsta e adevărul. Unii beți ca porci și vă îmbătați des și puneți mâna pe telefon și sunați. Unii dintre noi nu bem. Nu e complicată matematica. Și ce faci cu... Eu te-am spus să te salut, bă, frate. Gata, m-ai salutat? Și să nu te mai salut. Nu, m-ai salutat? Păi te salut acum. Gata, m-ai salutat. Bine, te-am pupat să trăiești. Așa, și să nu te mai salut. Nu, frate, eu n-am zis asta. Eu n-am zis să nu mă mai saluți. Eu am zis, m-ai salutat? Băi, Ia, fii atent aici. George, eu sunt la birou, fac mapa. Tu ești undeva la o petrecere și bei. Eu am un pic de treabă, pentru că se simte din voce că ești beat. Păi da, bă, să arăt eu filmările acum unde ești tu și unde bei în momentul ăsta. Te rog să faci asta. Eu sunt la birou, în acest moment eu sunt la birou. Să arăt eu filmările acum unde ești tu și bei. Știi cum umblă ăla cu camerele pe tine, mă, că pe mine umblă nimeni, frate. Cine? Bă, ești beat rău de tot. Nu suntem frați noi doi. Nu suntem frați. Tu ești beat rău. Hai, nu te mai ascult că n-ai nimic să-mi spui. Te rog din suflet, nu mai bea. Te rog din suflet, nu mai bea să suni. Acesta este PSD-ul în Olt. Oameni mici, la creier, care ajung pe funcții mari, necuvenite, fără să fi muncit nimic în viața lor, cum este Ciucu.